Bună ziua! Bună ziua! Suntem bucuroși că suntem împreună astăzi cu fratele Albert, predicator la Biserica lui Iisus Hristos, și vom încerca să răspundem la câteva întrebări și subiecte. Ne bucurăm că Dumnezeu ne-a dat această oportunitate. Poate ar fi bine să facem o scurtă rugăciune. Ok. Sfinte Tată, îți mulțumim pentru Iisus Hristos, care ne unește pe toți credincioșii în Duhul și Cuvântul Tău. Îți mulțumim că ne primești prin jertfa Lui și nu prin faptele noastre. Și vrem, Doamne, să Te aducem aceste roade, aceste conversații pentru slava Împărăției Tale. Ne rugăm să dărâmi zidurile și obstacolele celui rău, să le înlături din calea noastră și din jurul nostru și să aduci Împărăția Ta să vină în viețile noastre și prin viețile noastre în această lume. În numele Lui Iisus Hristos. Amin. Amin. Să facem prezentările. Fratele Albert Cook, Stoic Adrian. Aș zice că fratele Albert nici nu mai consider român american. Da. Practic nu mai realizezi, pentru că are un accent atât de bun românește, nu realizezi că este un american și Nu mai sunt doar americani, da, și sunt și români de un an de zile. Încearcă să te atragă în unele conversații de ale noastre și poate tu încă nu înțelegi toate. Dar să înțelegem cum ai devenit tu creștin, ai fost într-o familie de creștini. Da, părinții mei s-au botezat atunci când aveam eu 2 ani și mama ne-a tărât, bine, și tata venea la biserică în fiecare duminică, mama ne tără la biserică de 3 ori pe săptămână. Duminică dimineața, duminică seara, că la noi în America așa se făcea pe vremuri. Dar nu v-au obligat de mici să, cum este la noi ortodoxii, fără să vrea, la câteva luni sunt botezați. Nu. Noi ne botezăm atunci când decidem noi, fiecare când are credință, că pentru noi credința personală e esențială pentru ca să vii la Domnul și să faci legământ cu El. Deci să fie o decizie personală și astfel că, pentru că urmarea lui Hristos este ceva pe care îți alegi tu. Nu poți să fii urmaș sau ucenic al lui Hristos fără să vrei, fără să participi tu. Viața fiecărui creștin este o perioadă când se apropie mai mult de Dumnezeu. În ce perioadă l-ai înțeles mai bine pe Dumnezeu? Da, eu am crescut în biserică, mergând și la clasele de copii. Îl iubeam pe Domnul, dar nu neapărat îmi plăcea să merg la biserică. Dar când eram în clasele 4, 5, 6, veneau prietenii, colegii mei de la școală, veneau cu mine la biserică sau la activități de vară sau ceva. Și cred că a intrat în inima mea o dorință ca și eu și cei din jurul meu să-L cunoască pe Domnul. Dar voi aveați la TV posturi creștine, puteai să... Noi nu urmăream pe televizor, că cei de la televizor erau mai... Deci chiar dacă erau suspecți, o libertate, puteai să spui și să afli despre Dumnezeu, nu găseai prea multe informații nici la televizor. Ba da. Deci găseai. Față de România înainte de Revoluție, proselitismul era interzis, te duceai să întrebi pe popa, dar n-aveai cum să faci rost de o Biblie, să iei anumite informații care să-ți detașeze de credința... Da, și la noi cam toate cultele principale, inclusiv al nostru, avea o emisiune la televizor. Mai ales duminică dimineață,
Știi, când uneori erau filmate la televizor chiar și slujbele de închinare. Și la noi e un pic altfel din cauza că închinarea este fără instrument. Așa că a fost chiar frumos când la noi există această tradiție de a cânta fără instrumente, a cappella, și pe 4 voci. Așa, și pe urmă ai urmat o facultate tot creștină? Da, eu am crescut, m-am botezat la 10 ani, 10 sau 11 ani. Sora mea se botezase cu un an mai în urma mea, sau 2 ani mai devreme ca mine. Ea fiind... Că și evrei aveau o primire în cult sau în jur de 10 ani. Da, 12, da. Și noi, da, unii ar spune că eram prea mic, alții ar spune că e prea mare să se boteze la 10 ani, dar eu chiar știam ce fac. Prietenii mei m-au întrebat cum a fost, ce te-ai simțit, cum te-ai simțit, cum te simți, și chiar o bucurie mai mare nu am avut. Unii oameni care nici maturi la 30-40 de ani nu își dau seama ce trebuie să facă. Și deci m-am botezat pe la 10-11 ani și în clasele 7-8 chiar îmi doream ca prietenii mei să-L cunoască pe Domnul, și mulți în liceu au venit cu mine la biserică, unii s-au botezat. Da, și biserica cam câte persoane? Cam 250, 300, da. Și când eu voiam să câștig bani, să am o meserie sau o carieră foarte bună, și așa că m-am înscris la facultate la chimie. 2 ani după ce m-am înscris, în primul an, a fost Revoluția în 89, aici, mai multe revoluții în estul Europei, și mergând la o facultate creștină, universitate creștină, aveam oră de capelă sau de închinare, toți studenții împreună, obligat, în fiecare dimineață, și ne rugam pentru estul Europei. Și a intrat, fără să știu, a intrat ceva în inima mea pentru estul Europei și mai ales pentru România, pentru că erau și Jocurile Olimpice, după aia a fost... și s-a vorbit și la biserică, probabil, să... Da, cred că mai puțin, că la noi nu prea se vorbea de... Bine, eu eram student, așa că viața mea principală era, chiar și viața spirituală, era în campus. Știi? Mergeam la biserică, dar eram mai paralel cu știrile, știi, zilei. Așa, aveați activități de tineret, tabere sau... Da. Deci, în 89 am fost anul întâi la facultate. Anul acela s-a făcut o colectă pentru orfani din România prin căminele studenților. S-au strâns din 3.500 de studenți cam $11.000, cam $3 pe cap, ceva de asta. Bine, nu toți au dat, dar mulți au dat, unii au dat mai mult. Și primisem $100 pentru că am folosit mașina mea pentru o călătorie în vacanță de primăvară, și simțeam că prietenul meu, care a primit și el $100, că va da banii aceia pentru orfani. Și am simțit că Domnul mă cheamă și pe mine să dau banii aia. Așa că i-am dat pe toți, deși nu aveam alți bani, eram student, nu aveam chiar și... Și, pe urmă, cum ai
Așa, încercat să ajungi în aici. România? Da. Da. Deci eram în anul 2 de chimie, aveam notele 9-10, dar deci destul de bine învățam. În același timp învățam limba greacă, pentru că am avut un profil secundar de teologie. Și am crezut că trebuie să studiez și limba greacă, așa că m-am înscris. Mi-a plăcut foarte mult limba greacă, nou testamentară. Și deci asta a fost anul 2 și eu cu prietenul... Așa activități mai mergeați, biserica făcea și în alte state sau în alte țări? Sau? Da, în Kentucky am fost cu acest prieten și alți prieteni în Kentucky într-o campanie de evangelizare. Și eu cu prietenul meu trebuia să studiem un semestru în Florența, Italia. Și părinții au zis că dacă câștigi bani destui vara aceasta, după anul întâi, poți să mergi să plătești ce e taxele în plus pentru semestrul respectiv. Așa că eu și el în orașe diferite am muncit, am strâns, cred că, $2000 și la sfârșitul verii ne-am întors la facultate și parcă fiecare simțeam că Dumnezeu ne cheamă să mergem într-o misiune și nu în Italia. Așa că ne-am scos de pe lista pentru Italia și am căutat pentru România, să venim în România. N-am găsit un grup care să vină, să se pregătească să vină următorul an, vară, în România, așa că ne-am înscris la un grup care mergea în Rusia și în Ungaria. Știi că în România, înainte de Revoluție, cam 90 ceva la sută erau declarați ortodoxi. Acum, după Revoluție, așa, sunt cam 80 și ceva la sută. Au început celelalte culte să ia proporții, dar în America acest procentaj este diferit. Poți să ne spui ceva, cam cât la sută sunt catolici? Nu prea știu. Nu. Deci, ce am citit eu, cam 50-60% sunt catolici, 30% protestanți și sunt foarte mulți atei. M-aș mira, mai ales în Sud. Sunt foarte puțini catolici. Eu aș zice poate 15% catolici în toată țara. Da? Da. Înseamnă că se schimbă. Da. Bine, chiar și în tinerețe, în copilărie, nu cunoșteam decât poate 1-2 catolici. Da, nu ca români, așa ne dă impresia că America este majoritar catolică. Poate din cauza că mulți politicieni, mulți din nord-est, din statele... Da, și pe aici multe filme artistice prezintă da, asta e, așa e. Cultul catolic e prezent. Da, așa e. Așa cum se prezintă toți ca J.R. Ewing, știi? Da, și bogați și... Și interesant, ai amintit de Ewing, se zice că lui Ceaușescu îi plăcea și filmele americane și, și de asta, totuși, în ultimii ani a încercat să, cum să zic, să nu vedem fața aceasta bună a Occidentului. După cum știi, aveam 2 ore de TV la televizor și în loc să prezinte cinematografia românească, avea foarte multe filme educative, în loc să educe poporul român într-un stil, a încercat stilul nord-coreean, ceea ce a dus și disgrația poporului român, pentru că apăruse casetele video și toată lumea se uita la video. Erau oameni care aveau un apartament, studio de vizionare, se făcuse formă după Revoluție și în unele săli de vizionare, dar asta schimba foarte mult viziunea românilor, cumva greșită, pentru că filmele artistice cam
deteriorează realitatea și noi credeam că din filme cam aia ar fi America, aia ar fi, dar realitatea, după cum știm, acum este alta și America are o față de oameni săraci și care amărâți. Și apoi mai departe, Cum am ajuns aici? Da. Deci, toamna aceea am căutat grupul pentru România, n-am găsit. A fost acest grup pentru Ungaria și pentru Rusia și până în primăvară am frecventat grupul ăsta și colegul meu într-o zi a venit și a zis că cineva a venit și a vorbit într-un curs de teologie, de Biblie la facultate despre România, că merge cu un grup în România și mi-a dat numărul lui de telefon. Larry Williams este numele lui și l-am sunat și mi-a zis: vrei să vii? Și pe moment am zis, am ezitat și am zis da, vin. Așa că m-am înscris, mai mult am plătit eu din ce strânsesem pentru călătorie. Am avut și frați care adică prieteni din biserică care au contribuit, poate și ai reușit să termini facultatea? Da, deci am venit în România în 91, vara 91, aici în București, 6 săptămâni. Și eu scriam în jurnal rugăciuni, gânduri, mă luptam cu gândurile mele. Ai zice că sunt nebun dacă citești jurnalele mele uneori. Dar eram la un botez, erau 2 albanezi care s-au botezat în vara aceea din Tirana, refugiați în România. Și eram la botezul lor și a venit un domn din senin. A venit un domn mai în vârstă și s-a așezat lângă mine. Eu scriam în jurnal despre experiențele din ziua respectivă și m-a întrebat: Albert, tu ce faci? Ce vrei să faci? I-am spus că vreau să fiu stomatolog sau ortodont și vreau poate să sprijin misiunile Domnului și poate particip din când în când la o campanie medicală, ceva de genul ăsta, umanitară. Și el a zis: eu când aveam vârsta ta, când eram de vârsta ta, cineva mi-a spus: bun, vrei să fii medic? Foarte bine. Să fii medic, să devii prezbiter în biserică, să sprijini lucrarea Domnului, dar dacă vrei să faci lucrarea Domnului, fă-o din toată inima, altfel nu o să fii mulțumit. Și am scris în jurnal după ce a plecat. Deci, nu l-am cunoscut înainte, nu l-am cunoscut după aceea, nu cunosc pe nimeni care să cunoască pe Domnul ăsta. Nu știu dacă a fost un mesager de la Dumnezeu. Dar eu care ani și ani de zile din copilărie mă simțeam vinovat că nu vreau să fiu predicator sau nu vreau să lucrez cu biserică. Eu sub nicio formă nu voiam. În vara aceea, Domnul m-a chemat prin har, prin bunătatea Lui, m-a constrâns prin dragostea Lui, cred, în vara aceea și am scris în jurnal, chiar imediat după ce a plecat Domnul respectiv, am scris că mă gândesc să mă întorc la facultate și să-mi schimb profilul, să studiez limbi clasice, limbi biblice, greaca și ebraică, că mi-a plăcut așa de mult. Am avut un profesor de matematică în anul 2, care era matematică destul de avansată. Și el era antrenor de baseball, pentru echipa de baseball. Și l-au pus tocmai pe el
doctor în matematică să ne predea matematica Îl asta. cunoșteai pe Dale, cei care au venit prima oară? Da, am lucrat cu Dale prima oară când am venit, da. Și fratele Dale mi-a spus când am plecat, a zis, Albert, sfatul meu este să nu-ți faci planurile atât de bătute în cuie, încât să nu îl urmezi pe Domnul. Să nu poate Domnul să intervină și să facă altceva. Da. Și asta mi-a intrat Atunci, foarte după mult în Revoluție, a fost un val, așa, foarte multe culte au venit să sprijine România, pentru că eu, practic, înainte de Revoluție, nici nu știam că există atâtea culte. Am încercat să mă apropii de Dumnezeu, dar am nimerit într-o latură, am găsit o carte cu yoga al lui Tofoi, am încercat să practic yoga de unul singur, reușisem ceva, atinsesem un prag, dar foarte mult nu știu că yoga, dacă depășești pragul condițiilor fizice, exercițiilor fizice, trebuie să intri într-o zonă spirituală. Am observat că nu este tocmai zona pe care o căutam eu de la Dumnezeu și după Revoluție am încercat să găsesc informații și am găsit câteva casete, am fost la câteva biserici și de-abia după Revoluție am reușit să aflu mai multe și să încerc să... Deci asta a fost înainte de... Înainte de Revoluție, da, nu găseai informații, pentru că toți care aduceau Bibliile, le aduceau pe ascuns doar pentru biserica lor, deci nu găseai, dacă te duceai la biserica ortodoxă, nu găseai Biblie chiar ortodoxă. Deci prozelitismul era interzis, nu puteai decât să te duci la biserică, să urmezi ritualul care îl au ortodoxii. Și cred că asta a făcut, a fost un lucru rău, că oamenii nu aveau informație, cu toate că Biserica Ortodoxă spunea că sunt aici de 2000 de ani, cea iarăși altă minciună, pentru că de-abia în 1600 Biserica Ortodoxă a primit informații și au venit oameni din Grecia și primele biserici chiar nu aveau Biblii în românești, aveau Biblii în greacă și slujba se făcea în greacă. Deci încă de la început era foarte greu ca oamenii să afle prea multe despre Dumnezeu. Și, cum am zis, de-abia după Revoluție, foarte multe culte au venit aici, s-au făcut evangelizări pe stadion, dar nu m-a impresionat, pentru că căutam niște informații despre Dumnezeu, iar pe stadion și astăzi foarte multă lume au rămas cu amintirea epocii lui Ceaușescu, când erau chemați pe stadioane și defilări și când văd astfel de adunări și aduc aminte de epoca Ceaușescu și stau deoparte. Deci este foarte greu să... Și atunci, în epoca Ceaușescu, s-au făcut niște filme chiar denigrând unele culte. Da, pentru că erau persoane care au încercat să plece din România și nu li s-a dat voie, care erau în culte, și au plecat foarte greu. Unii chiar au trebuit să renunțe la cetățenie să poată să plece. Și, dar tu de ce ai fost mai sensibil să-L cauți pe Dumnezeu? Ce te-a determinat să... Adică a fost experiența asta cu yoga. Da. Și, dar de ce simțeai nevoie? Exact, am simțit unele energii câteodată care chiar m-au înspăimântat. Simțeam că este o energie pe care vrei să
te apropii, adică, dar nu îmi dădeam seama de multe ori dacă este de la diavol sau de la Dumnezeu, știi? Pentru că să vezi, când nu ești hotărât și nu știi unde să te duci, și diavolul poate să-ți dea Da, șele. da, sigur. Și Da. zice chiar să transformă în înger de lumină și foarte mulți sunt înșelați și cred că, și chiar am auzit zilele astea o predică despre Simon, care să dădea și zicea, asta este puterea lui Dumnezeu, ce făcea el acolo, înșela oamenii. Da. Și când ucenicii au venit și au pus mâinile peste ei și le-au dat Duh Sfânt, a zis, vreau și eu, vă plătesc, vreau și eu puterea aceasta, știi? Și e normal că ucenicii nu crezi că puterea lui Dumnezeu să primește cu bani, pentru că el vrea să plătească și pe urmă să facă și el la alții și ce vrei să primești Duhul Sfânt, păi dăm atâta, știi? El încă nu era obișnuit și nu știa ce înseamnă Dumnezeu, știi că... Da. Era motivat să aibă putere, Da. nu... Și... Dar e interesant pentru că tu aveai acest discernământ. Adică, sau voiei să ai acest discernământ. E de la Dumnezeu sau e de la Satana? De la cel rău? Da, și vedeai când intrai în biserica ortodoxă, vedeai acolo apostolii, Dumnezeu, Iisus, îți spuneai întrebări, băi, ce... Dar nu, pe urmă, au venit în România câteva casete cu, nu știu ce an am văzut filmul cu Iisus, cred că după Revoluție. Aha. Și câți ani aveai la Revoluție? 27. 27 și deci erai deja căsătorit. Da, Da? Eram căsătorit și vezi, fiecare român, când, cred că de asta prind și cultele astea și predicatorii americani care au venit, că era această, din generația anterioară, tot așteptam americanii să ne izbăvească și să ne aducă libertatea. Și... Deci era deschidere, curiozitate. Da. Ce... Și rușii... Era bunăstare și în Uniunea Sovietică, cred că în ultimul timp chiar mai bine ca în România, dar, cum am zis, românii vizionând multe filme artistice americane și din Occident și au început să-și creeze o imagine despre Occident, lux și cred că undeva și cei care erau în culte, vrând să spună despre Iisus și nu le să dădeau voie, chiar am văzut acum câteva săptămâni un general care era mâna dreaptă a lui Ceaușescu, avea ordin, dacă un predicator supăra și făcea gălăgie așa, avea libertate de la Ceaușescu să ducă în minime, știi? Și ce s-a întâmplat în viața lui, că după Revoluție n-au reușit să-l descopere cu crimele astea, dar după Revoluție, având libertatea asta de gândire în a omorî pe cineva, a luat o pușcă și și-au împușcat familia, 5 persoane, și pentru asta a făcut închisoare. Era închis pe viață, dar după 21 de ani a reușit să scape și acum s-a făcut pocăit și spunea ce oror făcea pe vremea lui Ceaușescu, că putea să o împuște pe oricine și nu discuta. Și îți dai seama că majoritatea românilor știa ce înseamnă securitatea și multora era frică să vorbească liber despre ei. Și chiar zicea că dintre români, 2 sunt turnători. Deci trebuie să ai grijă cu cine vorbești. Și noi, ca americani, cred că aveam o impresie
autentică sau adevărată despre Estul Europei, că noi aveam niște cărți, sau eu când trebuia să citesc o carte, să iau din bibliotecă sau de la librărie, bibliotecă, pentru ca să citesc pentru școală. De multe ori am nimerit la o carte despre jucătorii de la Jocurile Olimpice din Rusia care s-au defectat, care au părăsit țara în timpul jocurilor. Și deci cred că aveam informații, dar a fost Richard Wurmbrand care a avut o audiere în fața Congresului American în anii 60 sau nu mai țin minte exact în ce an, și a arătat rănile din închisoare, din cum a fost bătut și maltratat și ani de zile închis în celulă și în, cum se zice, în singurătate, izolat. Și poți să găsești pe internet mărturia lui în fața Congresului sau Senatului American. Foarte interesant și cred că de la el mai mulți americani au avut o impresie adevărată despre partea rea a comunismului. Bine, noi nu credeam că e ceva bun. Simpatizam pe toți din Estul Europei, deși rușii erau dușmanii. Eu eram, știi, sirenele astea care au sunat ieri ca probă. Noi făceam probe cu sirene la școală pentru două lucruri, pentru tornade și pentru bomba atomică din partea rușilor. Eram convins până în liceu sau până la revoluțiile după liceu. Eram convins că mor fie din cauza unei tornade, fie din cauza unei bombe rusești. Cele care au fost amplasate în Cuba, nu? Sau... Bine, nu au fost. Au reușit să nu fie sau da, e criza de la... Da, mi-am adus aminte acum, eu am făcut armata la Grăniceri, având carnet de profesionist, am fost șofer, deci n-am fost chiar de pază pe graniță, dar am făcut perioada și am fost trimis la Moldova Nouă și cei care erau prinși, ca să mărturisească și să spună tot cine i-a adus, cine, erau legați cu cătușe de barele pentru exerciții fizice și să zic era toamnă sau primăvară și noaptea se lăsa foarte frig. Am încercat la câțiva să le duc un ceai, dar pe urmă mi-a fost și mie frică, zic să nu mă vadă cineva să zică că am ceva, dar asta mi-am adus aminte că foarte mulți români și-au riscat viața să treacă granița ilegal. Și vezi, noi aveam știrile astea. Cei care scăpaseră veneau, povestau și cărți, Jocurile Olimpice. Cred că în 84 am văzut fetele de la gimnastică românce pupându-se după, se bucurau atât de mult. Când au fost la Montreal? Nu mai țin. Mai înainte, în 70 nu mai țin. Dar se pupau, se felicitau, se bucurau împreună, pe când ale noastre americancele erau atât de individualiste, nici nu se salutau, nici nu se bucurau împreună, deci nu era spirit de echipă. Și asta mi-a intrat foarte mult în suflet, ca o impresie foarte bună despre România. Deci au fost
ambasadoarele voastre eu. foarte bune. Mult timp, practic, nu mi-am dat seama că ospitalitatea noastră este mai presus de alții și apoi când am făcut și o vizită în America și am văzut cât reci sunt și între vecini acolo și între, zic, până la urmă, zic, nu aș pleca din țara mea pentru că la nevoie găsești un vecin care să te ajute. Da. Și într-adevăr, eu sunt de acord, viața nu e mai bună în America, pe total. Adică sunt și greutăți acolo, sunt și aici, bine, sunt și aici. Am văzut niște documentare, chiar m-a înspăimântat că voi aveți mai mulți deținuți și pușcării ca România și nu mi-a venit să cred că este atât de bine pus la punct. Nu, eu întotdeauna spun, mai ales la români care au copii plecați în altă țară și se vede că suferă că sunt plecați copiii lor. Și eu spun că, știi, sunt unde e un confort mare, sporit, sunt și problemele pe măsură. Deci ai confort mare, ai și probleme foarte mari. Să închid ragăzul, cred că de-aia am dat drumul să facă puțin cald și viața per total nu e net mai bun. Din unele puncte de vedere e mai bine acolo, din alte puncte de vedere e mai bine aici. Știi? Și eu, când am hotărât în vara aceea să urmez teologia și să fiu misionar, pentru mine nu mai conta unde locuiesc. Da. Pentru că am văzut că aici am spălat rufele în apă rece de la chiuvetă, în vara aceea aveam 2 săptămâni fără apă caldă, ceea ce niciodată în viața mea nu m-am spălat fără apă caldă. Bine, poate din când în când, dar nu ca apa de aici, care e foarte rece. Așa, când ai venit să lucrezi în România, ai zis că vei lucra pentru câțiva ani sau? Deci, eu m-am întors la facultate, am terminat în 2 ani jumate, am terminat teologia cu limbi biblice, după care am lucrat 1 an ca să achit datoriile luate pentru licență. Și iarăși e un impediment pe care nu îl văd românii, pentru că aici învățământul, dacă ai notă bună, intri gratuit, în America se plătește. Da, eu aveam note foarte bune, dar da, e foarte scump și acum e de 4 ori mai mult cât a fost atunci și nu, e de 6 ori mai mult, cel puțin. Și deci am lucrat 1 an, am stat la părinți anul acela, n-aveam cheltuieli, facturi, ceva, dar am strâns bani, am plătit $7,500 din $10,000 pe care îi aveam datoria și m-am înscris la master în teologie în Memphis și tatăl meu a zis, dacă vrei să mai studiezi, să mă urmezi studii, ești pe cont propriu. Așa că m-am angajat la o firmă dar care... Nu că nu avea posibilitatea. Nu, avea posibilitate, dar el voia să fiu pe picioarele mele și să... Mai ales că... Știu că l-am cunoscut și pe tatăl tău, avea o firmă cu... Da, dezinsecție. Dezinsecție? Da, nu... da. Dar ce-am mai impresia? Că recondiționa și mașini? Asta a fost hobby-ul lui. Da, foarte bun. Deci nu... Da. Mi-a lăsat, a decedat acum 2 ani și mi-a lăsat moștenire 2 mașini, un Ford din 28, da, și un Ford din 41. Sunt în bucăți. Da. Bine, el recondiționează mașini sau recondiționa mașini să le facă moderne. Adică asta din 29, nu exact cum erau. Fordul din 28 va avea aer condiționat, geamuri electrice, deci motor de Corvette, deci o mașină
foarte bună. Deci va fi o moștenire. Acum chiar a devenit o modă cu recondiționări. Da. Nu, dar el s-a apucat cu Daci, cu... El tăia cu flacără bucățile ruginite, le lipea la loc, nici nu-ți dai seama caroseria că nu era originală, dar el bine, la voi e o întreagă industrie, am văzut în parcuri unde mașinile... Da, sunt show-uri. Nu, dar zic că te duci și găsești mașini din 40 din asta, foarte ruginite, dar pentru că aveau o tablă foarte bună, pot să fie... Să recondiționeze, da. Bine că am văzut și în Cuba și în țările astea proiecte atunci când americanii încercau să scape de ele, au și ajuns acolo și acolo s-au păstrat. Da, multe din zăpadă. De epocă, da. Și știu că și la voi asta, la noi se zice că nu prea e chiar așa de căutată, dar la voi când încerci să cumperi o mașină, vrei să o cumperi mai din sud, unde nu... Nu e, da. Când în nord se pune și sare pe, da. Îți arăt poze de la mașinile tatălui meu care mi-a lăsat. Nu sunt făcute, dar sunt... îți dai seama cât de frumos e, ce hobby frumos. Cum să zic, foarte mulți români și-au dus după Revoluție mașinile, mai ales când a început programul Rabla, și l-au dus la casat. Deci, el a recondiționat motocicleta asta Harley din 74. Deci acum e... Și cam ce preț? Nu, pentru mine n-are preț. Nu, zic așa. Nu știu. Dar mașina asta din 28, când va fi refăcut, va fi o mașină de $100.000. Da. Vezi, are motorul. Da. Deci el modifică și interiorul pentru ca să încapă. Sunt unii care încearcă să le facă toate piesele originale. Da. Nu prea găsești. Da. Sunt două școli. Una este pe asta street rod, care sunt modernizate și poți să mergi cu 150 de kilometri. La perioada când ai venit în România. Așa. Vrei să rămâi doar câțiva ani, pentru că majoritatea... Eu am făcut, deci din cauza că am muncit și am plătit taxele $3.600 pe an, am muncit 40 de ore pe săptămână și n-aveam decât o zi liberă pentru cursuri și urmeam 3 cursuri pe fiecare semestru și mi-a luat, din cauza că era master în teologie, trebuia să faci multe, adică dacă mergeai full-time era 3 ani și jumătate ca să termin. Nu era un master obișnuit din asta de 1 an sau 2 ani. Și mi-a luat 5 ani și jumătate. Da. Dar am terminat fără nicio datorie. Slavă Domnului, m-a ajutat și fără ajutorul părinților. Da, și ai avut un plan când ai venit în România? Da, deci eu am terminat, nu aveam de gând să mă întorc în România. Am vrut într-o țară, nu știu, în care n-a fost creștinism ca religie principală. Am mers în Thailanda, am cercetat acolo. Mi-am dat seama totuși că oamenii sunt aceiași peste tot. Și în România și în Thailanda religia diferă, dar oamenii sunt aceiași. Și m-a contactat un prezbiter din biserica din Alabama și m-a întrebat dacă nu aș vrea să fiu sponsorizat de ei, de biserica din Tuscaloosa, Alabama. Și am zis, n-am alte planuri, m-am rugat și am acceptat și m-au trimis. Și decanul meu, decanul facultății, mi-a
m-a sfătuit: Albert, du-te acolo ca să stai și angajează-te să stai 2 ani, dar lucrează ca și cum vei sta 10 ani. Așa că am venit în 2000, august 2000, am studiat limba română. Așa păreau, știu că erau venise deja câțiva predicatori în România. Puteai să găsești rapoarte ce fac ei aici, Da. ca să îți faci așa o viziune cam. Da, da, da. Dar eu cred că tot nu facem față sau nu știm cum, adică noi spunem în engleză, doar zgriem suprafața. Nu știm foarte bine cum să dăm o luptă adevărată într-o cultură europeană sau o cultură secularistă, cum este Europa, America. Bine, toate orașele mari. Biserica asta, sunt o să seculare. explic formă și cum am reușit eu să vină. Biserica era una legalistă sau liberală? Nu, nici. Pentru că eu, după ce am început să caut, am ajuns la o biserică penticostală după Revoluție și tot am început să citesc mult din Cuvântul Dumnezeu și am observat că unele lucruri nu erau chiar după Cuvântul Dumnezeu. Și am căutat la mai multe biserici să aflu ce zic ele și adevăruri și la un moment dat, pentru că lucram la Metrola Romană, am găsit deasupra niște oameni care dădeau niște fluturați și a fost foarte interesante lucrurile care scriau acolo și am încercat să studiez cu ei. Și nu puteai, practic, să spui orice despre Dumnezeu, pentru că ei aveau eu n-am văzut chiar până în ziua de astăzi oameni mai pregătiți ca oamenii aceia când au venit. Deci au venit cu atât de multă râvnă și seriozitate și îmi pare rău că n-am reușit să copiez caietele pe care le aveau ei, pentru că au știut doctrina ortodoxă și cealaltă ocultă și s-au pregătit atât de bine, nu puteai să spui ceva și să nu-ți dea răspunsul. Și am stat la biserica aceasta un timp, dar ce a fost rău, pentru că și prea mult legalism în Cuvântul Dumnezeu aduce, cum să zic, pierderi în dragostea fraților și soția mea a rămas în continuare la Penticostal. Eu încercam să îi spun care sunt diferențele și ce fac penticostalii fals, dar ea a rămas ancorat acolo în închinarea, pentru că la închinarea, cum știi, este muzică, cu spectacol, cu poezii și te atrage și foarte mulți oameni au fost atrași prin acest program. De asta zic. Deci nu a fost o biserică, dar am înțeles că ai mers foarte mult timp și la o biserică legalistă. Sau... Deci, unde am crescut erau biserici mai conservatoare, cu o viziune mai strâmtă, dar unele care erau mai cu o înțelegere mai deschisă. Noi eram cam, nu știu, neutri. Nu. Așa, ce părere ai? Și ceea ce m-a ajutat mult ca să scap de această dihotomie sau cum se zice, aceste două variante, biserica ne-a încurajat foarte mult să citim Scriptura, să citim Evanghelia. Și asta mi-a dat un discernământ în privința chestiunilor. Nici legalist, nici liberal, știi, era... Domnul nu e niciunul din astea, știi? Da. Și calea Domnului este adevărul
cu dragoste. Și dacă e doar adevăr, atunci e legalist, cum ai zis. Dacă e doar dragoste, dacă omul se înclină prea mult spre dragoste, atunci nu e adevăr. Dar Iisus Hristos a fost plin de adevăr și plin de dragoste. Și atunci când se suprapun aceste două chestii în Duhul lui Dumnezeu, acolo e slava lui Dumnezeu. Și asta m-a cucerit. M-a cucerit adevărul cu dragoste. Și, Dar așa, față de când ai venit prima oară în România și acum oamenii sunt mai deschiși, s-au mai schimbat, românii erau mai materialiști. Da, mult mai materialiști. Deci bine, mai toți suntem mai materialiști, dar știi, materialismul având o situație mai bună din punct de vedere material, omul e mai puțin preocupat de lucrurile spirituale și se sprijină mai mult pe puterile lui. Au adus ajutoare și am început vorba aceasta că te duci la pocăiți să dea ajutoare. Vezi, eu cred că nu știm să evangelizăm. Știm să dăm cuvântul lui Dumnezeu în crize, ajutând pe oamenii care au nevoie, sau prin ajutoare, știi, și trebuie să discernem cuvinte. Înainte de Revoluție aveam o colegă care mergea la adventiști și mi-a povestit, pentru că era și frică să povestească despre Dumnezeu, dar ce am rămas impresionat, păi zice, mama mea sau nu știu cine, o soră de-a mea a trebuit să facă casă și a venit toți frații, toate surorile și în câteva zile i-au făcut casa și a rămas așa, zic. Wow, ce înseamnă că foarte mulți oameni se vor duce acolo, poate, dar n-a fost așa, lumea nu se înghesuie, știi, cu toate că acum, cum ai zis și tu, sunt mai și în bisericile cultele. Nu, asta este chiar o convingere foarte fermă de-a mea, că în China se numeau pe vremuri creștini orez, care veneau când misionarii aveau orez, veneau oamenii la ei, erau credincioși, creștinizați, dar când nu mai era orez, atunci nu mai veneau, știi? Da, sau și au făcut spitale. Cu ce l-aduci pe omul la Dumnezeu, cu acela trebuie să-l ții, știi? Deci Evanghelia nu trebuie să fie îmbinată cu un interes material. Nu înseamnă că nu ajutăm niciodată. Dar nu trebuie să facem asta ca o condiție pentru sau ca o momeală. Înainte de Revoluție era această ideologie, dacă vrei o casă mai repede sau un ajutor să ia, trebuie să te faci membru de partid. Exact. Și ca membru de partid pe interes. De a avea trecere mai... Da. Cam așa, da. Eu cred că omul trebuie să vadă și adevărul și să experimenteze și dragostea lui Dumnezeu în același timp și acolo vede slava lui Dumnezeu și când gustă din slava și bunătatea lui Dumnezeu, asta e Evanghelia. Așa, asta și până când ai venit în România, cam, cum să zic, ai început să lucrezi, Eu am studiat limba română, cred că 1 an și jumătate mi-a luat să perfecționez limba. Am lucrat cu biserica de aici, din Mihai Bravo, 2 ani. Bine, și în continuare după aceea. Dar, deci tu ai fost când s-a construit biserica aici? Nu, a fost după 2 ani. În 98 s-a finalizat construcția asta. Se întâlneau la un cămin cultural, nu știu. Da, la Adesgo. Eu în 91 am prins la sala Arlus din centru, lângă vis-a-vis de vechea ambasada americană. Acolo se ținea studiile. Da, în biserica unde am fost eu nu se pune accent prea mare pe o clădire. Ne-am întâlnit la Teatrul Ion Creangă, apoi la Casa de Cultură Friedrich Schiller. În Constanța am înțeles că a făcut un predicator acolo, casa care
a locuit, a făcut și biserică. Mhm. Apoi, când a plecat de acolo, și-a vândut casa, dar acum am înțeles că s-au strâns niște bani și au făcut special o casă numai pentru biserică. Mhm. Mhm. Aici, totuși, s-au strâns. Cine a contribuit pentru ca biserica să fie? A fost o adunare din Tennessee și prezbiterii veneau. I-am cunoscut în trecere, nu-i cunoșteam foarte bine, dar oameni foarte credincioși, foarte dăruitori, arhitecți, oameni foarte inteligenți, care lucrau la NASA, ingineri. Când a fost făcută biserica, aici erau doar câteva case, erau în câmpuri. Da. Și terenul a fost cumpărat sau? Au cumpărat terenul și au finanțat și construcția. Da. Și în loc să dureze un an de zile, bine, din câte știu eu, trebuia să dureze un an de zile și să coste X, a durat 4-5 ani și a costat 3X sau 4X. Parcă așa am auzit, că primul constructor a fugit și a trebuit să... Da, cred că au avut probleme cu echipele. Dacă le tot mărea prețurile și a fost... Așa, și pe urmă tu când ai venit? În 90 În 2000, august 2000. Am venit în 91, 6 săptămâni. În 92 am stat 6 luni la Sibiu. Am luat liber un semestru și în 93 am lucrat în Brașov 6 săptămâni. Am mai venit într-o stagiatură, internship, în 96 și în 98 am venit 2 luni în București. Și pe urmă ce ai zis? N-ai mai vrut să pleci? Eu așa am urmat sfatul decanului facultății și am studiat 2 ani limba română și Domnul m-a ținut aici. M-am și căsătorit. Care a fost motivul? De ce ai vrut de ce ai făcut și teologia ortodoxă și facultatea? Da, eu știam întotdeauna că dacă voi face vreodată doctoratul, ceea ce nu simțeam, nu eram atât de chitit că trebuie neapărat să am masterat. Eu am urmat masteratul din cauza că eu căutam o soție și o echipă cu care să lucrez undeva în Africa sau în Asia. Și n-am găsit niciuna, așa că am terminat masteratul în 5 ani, deci nu eram grăbit, că nu trebuia hârtia. Dar a fost o experiență foarte transformatoare. M-a transformat ca să pot să lucrez. Dacă n-aș fi făcut masteratul ăla în Memphis, n-aș fi rezistat nici 2 ani. Știi? Dar Domnul mi-a... Așa. Deci am venit și am știut că dacă voi face vreodată un doctorat, aș vrea să fac în teologie ortodoxă. Ca să, nu știu, să am o experiență altfel, știi? Că mulți americani am văzut chiar au îmbrățișat credința ortodoxă și s-au făcut ortodoxi sau așa, n-ai fost și tu atras un pic? Nu, pentru mine nu m-a atras. Eu, în primul rând, cred că sunt mai puțin inteligent. Adică pentru mine teologia ortodoxă a fost foarte, foarte prea complexă ca să o înțeleg. Chiar și în studiile doctorale mi-a luat foarte mult să înțeleg. Bine, eu trebuie să înțeleg în profunzime, nu pot doar să citesc de suprafață. Dar eu cred că trebuie să ai un doctorat în ortodoxie ca să înțelegi. Ceea ce pentru mine n-a fost niciodată o atracție foarte mare, pentru că Evanghelia e simplă. Eu îl aveam pe Hristos și atât am trebuit. De asta zic că parcă în anul 600 a fost acea schismă în care... 1054.
Deci 1054. în secolul Dar la 11. anul 600 ce a fost? Consiliul de la Nicea, da. În 625. Da. Deci da. nu știu ce avem presă, deci 1054. Deci atunci, practic, a plecat ortodoxia și catolicismul. Da, a fost unul din profesorii mei de la Facultatea Ortodoxă, îmi spunea că a fost prima schismă, n-a fost prima schismă între Occident și răsărit, între catolici și ortodoxi. A fost prima schismă peste care n-au trecut. Nu s-a rezolvat, nu s-au reunit după aceea. A fost doar prima schismă care a rămas. Bine, și schisma a fost în 1054, dar în 1204, când catolicii sau, cum se zice, în cruciadele au venit, ortodoxii din bizantinii au cerut ajutor din partea occidentalilor, să vină cruciații, să vină să ajute împotriva Imperiului Otoman, și au venit, dar în 1204 au dominat pe ortodoxi, le-a luat puterea și au înființat, cum se zice, Imperiul Latin de răsărit. Cum au plecat aceste două ramuri, că în prezent vedem că e diferență foarte mare de biserică, de închinare, de doctrină. Adică cum s-au diferențiat? Da. Bine, au fost diferențe, pentru că așa din primul secol, din primele 3 secole ale creștinismului, biserici din diferite zone diferau unele de celelalte. Nu era ceva ciudat. Adică ce se spunea înainte de botez într-o zonă era diferită decât în altele. Doar în 625, când a fost primul Consiliu Ecumenic, atunci a început 325 era primul, la Nicea. Cuvântul meu, Dumnezeu spune clar, cine va adăuga chiar o mică parte la această Evanghelie să fie anatemă. Și ei au adăugat, dar au făcut acele apocrife care... Da, acolo în primul rând e vorba despre Apocalipsa, despre profeția din Apocalipsa, dar într-adevăr nu trebuie să adăugăm ceva de la noi. Dar dar trebuie să o interpretăm în viața noastră. Și asta, în urma studiilor doctorale, asta este una din concluziile mele, că noi avem o interpretare, un mod de a înțelege Evanghelia sau un cuvânt al lui Dumnezeu și o trăiesc într-un fel. Tu o trăiești în alt fel. În ce an au început să învețe că botezul trebuie să fie făcut de copii mici? Cam în secolul IV. Atunci a devenit mai... pentru că... Motivația a fost... În Biblie nu găsești prea multe versete, dar motivația a fost ca să în Biblie, aibă autoritate. Credința este ceva personal. Credința nu poate să fie impersonală. Altcineva să aibă credință pentru tine. Credința trebuie să fie și orice faci, Dumnezeu îți respectă ceea ce faci tu cu conștiința și cu... nu-ți impune faptele altuia în contul tău. Deci tu trebuie să te hotărăști singur. Și la catolici să boteze, dar la o vârstă de 13 ani e un
în secolul IV, Constantin, da, e povestea asta cu a văzut crucea pe cer. Nu știu dacă a văzut sau nu. Pentru mine nu contează că a văzut sau nu a văzut. Interesul lui, ca împărat, era să unească imperiul lui, să consolideze... Dar ce interesant e că întotdeauna când auzeam vorbind despre Constantin și asta, ortodoxii spun ca și cum ar fi al ei. Deci era deja ortodoxismul întemeiat după vremea aia. Da, dar ortodoxia este un concept care a evoluat de-a lungul anilor. Și în secolul IV... Dar de ce să minți că ești creștin, ești ortodox de 2000 de ani? Nu, asta este un mod de a înțelege lucrurile, o istoriografie, știi? Noi spunem în filozofie, este o istoriografie care... Și nu recunosc, Doamne, noi din 1000 și ceva suntem de fapt... Da. Nu, din secolul IV, Constantin a căutat o religie de stat, cum au făcut toți împărații până la el, și religia care și-a ales-o a fost una bună, care ei sunt foarte uniți între ei, și creștinii. Foarte spun că de fapt au schimbat, au rămas acele sărbători fixate, numai că acum erau sărbători creștine. Da, stai un pic, că e mult până ajungem acolo. Dar, deci, a legalizat creștinismul. N-a fost religie legală până la Constantin. Și a început să sponsorizeze biserica creștină. A convocat acest Consiliu Ecumenic ca să fie o unitate printre creștini și să se impună o ortodoxie. Până atunci n-a fost ortodoxie sau o credință uniformă peste tot. Erau exprimări diferite, adică avem 4 evanghelii. Care ai cumva idee, au mai rămas creștini simpli în catacombe sau au trebuit să vină toți la această nouă religie? Cred că unii s-au refugiat. Adică biserica noastră în secolul IV, tot zice atunci... să revenim la lucrurile fundamentale, adică să revenim la ce învățau primii creștini. Tot pe atunci apare mișcarea monahă sau mișcarea călugărească în Egipt. Bine, devenea din ce în ce mai mare și eu cred că unii dintre ei sunt oameni care n-au vrut să aibă de-a face cu diluarea creștinismului, pentru că odată ce a fost legalizat creștinismul, devenea din ce în ce mai la modă să fii creștin. Odată cu Teodosie, la sfârșitul secolului IV, Teodosie a făcut din creștinismul singura religie legală. Așa că dacă vrei să-ți păstrezi postul la guvern, trebuie să treci la creștinism. Bine, asta deja era la modă de 2 generații, probabil, înainte de Teodosie. Dar, deci, oamenii se creștinizau, între ghilimele, dar știi cumva, în masă. Bisericile din Asia, care acum mai sunt cam până în ce an au reușit să reziste acolo? Ce anume? În Antiohia, în Efes. Asta nu știu. 1000 și ceva? Sau... Nu, probabil că... Totuși, sunt unele, niște catacombe acolo, chiar pictate în stilul ortodox. Deci... Da, eu cred că până să vină turcii, otomanii au fost. Probabil că atunci n-am studiat istoria aceea, dar ar fi interesant. Așa, și să revenim, ce ai mai făcut pe urmă? Ai făcut... În ce an te-ai căsătorit? În 2003. 2003. Da, și luna asta facem 20 de ani de căsătorie. Da. Împlinim 20 de ani și deci mi-a mai luat vreo 5 ani după aceea. Dar mai sunt
predicatori care au venit, s-au căsătorit, e singurul? Um, Parcă mai sunt, da. Creștini sunt care s-au căsătorit cu români, dar un misionar, nu știu alt misionar care să se fi căsătorit. Bine, am un prieten din biserica creștină care e căsătorit cu o româncă. El a stat câțiva ani. Bine că au fost cazuri și de românce căsătorite cu un misionar și au plecat ele în America. Da. Deci că ești cam singurul care a mai rămas pe aici. Ai de gând să rămâi sau? Da, deocamdată nu avem planuri să mergem în America, să ne mutăm, dar că tot... Dar nu ți-e frică acum cu... Nu. Ai fi mai în siguranță în America cu războiul? Nu. Sunt și lucruri la fel de rele sau amenințări. Deci, dacă nu e bomba atomică, care nu mai... oamenii nu se mai sperie de ruși acolo, bine, s-ar putea să se schimbe, dar furtuni, cataclisme de-astea, tornade, droguri, împușcări, deci sunt lucruri. Dacă vrei să te sperii, ai de ce să te sperii. Dar dacă ești cu Domnul mi-a dat o mamă care e are o credință atât de autentică și puternică, încât pentru ea, dacă trăiește, foarte slava Domnului. Dacă nu trăiește, tot slava Domnului. Și am moștenit de la ea poate această indiferență față de viața din jur sau situație mai grea sau îmi pare rău că temeri. Am văzut ortodoxi mai devotați pentru Dumnezeu și cu râvnă mai mare, dar totuși nu înțeleg, adică nu studiază în Cuvântul Dumnezeu, se încrede în preot, se încrede, cu toate că face milostenii, are dragoste foarte mare, dar nu sunt atât de atrași de Cuvântul Dumnezeu. Și bine, și înainte și după Revoluție, majoritatea ortodoxilor cred că dacă preotul studiază și învață ce trebuie să facă, este de ajuns. Trebuie fiecare să studieze, să-și dea seama că fiecare va fi tras personal la răspundere, la mântuire. Nu pot să zic că stai că așa m-a învățat preotul. În ortodoxie este această credință în trecerea harului fizic de la o persoană la cealaltă. Deci, cel hirotonit sau preotul din mâinile apostolilor, apostolii au pus mâinile fizic pe alții, care le-a dat harul lui Dumnezeu ca să dea și la alții fizic acest lucru, ceea ce la noi această moștenire este spirituală, nu este fizică. Știi? Și din cauza asta, noi neavând această încredere în oameni care sunt fizic unși de Dumnezeu, ci sunt unși prin convingerea, prin credința lor, prin harul lui Dumnezeu care se revarsă prin credință, așa cum este Evanghelia după Apostolul Pavel, epistola către Romani este Evanghelia după Apostolul Pavel. El spune că este și ține neapărat să înțelegem că Evanghelia este prin credința în Dumnezeu și noi orice facem trebuie să fie această credință personală, conștientă, inclusiv și botezul. Dacă te-ai botezat și bine, dacă te-a botezat altul și tu erai inconștient, nu erai... Eu personal nu cred că se pune. Că Dumnezeu pune în contul tău sau ține cont de ceea ce faci tu
cu mintea ta, cu sufletul tău și nu-ți pune în socoteală faptele altuia. Asta e nedrept. Dacă pe mine mă acceptă că tu ai făcut un lucru bun pentru mine în numele meu, atunci nu-i drept. Nici din punct de vedere al Evangheliei, pentru că e credința ta, nu-i credința mea. Știi? Dumnezeu, asta spune Apostolul Pavel, credința este acest element care este necesar în orice facem. Dacă faci botezul fără credință, nu cred că se pune. Trebuie neapărat să ai credință. Cine crede și se va boteza va fi mântuit. Da, și foarte multă lume nu acceptă ca Dumnezeu să trimită în iad pe cei care n-au căutat în viața lor să vadă cine e Dumnezeu, n-au căutat să înțeleagă ce e cu păcatul. A fost o persoană bună, poate, eu știu, a fost un ateu, chiar mai bun ca mulți creștini, și totuși așa persoană va merge în iad și zice, uite ce Dumnezeu rău aveți. Da, știi, noi oameni, umaniștii, se fac judecătorii lui Dumnezeu sau îl judecă ei pe Dumnezeu. Da. Că dacă Dumnezeu nu se ridică la nivelul nostru de bunătate, și asta este amăgirea umanismului, că bunătatea omului este cea mai mare, cea mai înaltă și nelimitată și este o mare minciună. Și da, umaniștii sunt mai buni decât Dumnezeu. Asta este Evanghelia umaniștilor. Dar Ce mi-am adus aminte acum, de ce, nu știu dacă și în America a început să prindă curentul ăsta socialist. Foarte mulți care cred că nici n-au trăit pe vremea lui Ceaușescu încep să-l laude. Ce mult a făcut Ceaușescu, ce bine, și am înțeles că și în America ar fi un curent socialist care poate chiar e încurajat de ruși, sponsorizat de ruși, ca oamenii să... Nu știu dacă ar fi sponsorizat de ruși, dar eu cred că e tot o variantă de umanism care crede că oamenii sunt în stare să rezolve orice problemă, au resurse nelimitate și dacă nu avem resursele nelimitate, e din cauza că cineva nu e destul de bun. Ideologia și patronului de la Tesla, nu? Cum? Patronului de la Tesla, da. cum o cheamă? Și el crede. Elon Musk. Așa. Crede că prin tehnologie putem Da, că o să facem orice putem și vom ajunge poate pe Marte, dar oricum resursele noastre sunt limitate, nu avem nelimitat și Dumnezeu ne limitează aceste lucruri ca să ne dăm de o barieră și să ne dăm seama că nu suntem decât oameni. Bine, suntem și oameni. Adică e un lucru foarte bun. Avem multe posibilități și inteligență foarte mare, dar nu e nelimitată. Știi? Da, mă bucur că am reușit să discutăm. Poate în următorul podcast. Crezi că este o denumire podcast în românește se zicea înainte interviu sau discuție liberă? Am înțeles că podcast vine de la, cum să zic, iPod și... Da. Că ascultau pe iPod. Podcast. Dar românește, crezi că ar fi, e bună, de fapt, da. Acum, dacă telejurnal sau... dacă folosește toată lumea podcast, mie mi-ar plăcea mai mult o discuție, pentru că e discuție liberă. Da. Și trebuie să spunem și asta, în ultimul timp sunt foarte multe podcasturi cu oameni care sunt la modă, să zic așa, sau
renumiți în lumea mondenă, dar ce am putut să aud din gura lor am rămas uimit. Adică dacă e o discuție liberă, omul și-a dat drumul la gândire, știi? Ceea ce înainte nu găseai nicăieri, știi? Întrebai, de exemplu, pe Florin Călinescu, îl vedeai la televizor, îl vedeai ca actor așa, dar nu vedeai ce gândește el, știi? Și acum când am văzut ce gândește, Doamne, cum poate să fie unii oameni atât de respectați și să spună lucruri că și poate să influențeze pe tineri, știi? De exemplu, că de ce să plătim impozitul, știi? Și chiar Dumnezeu a zis, a zis, dați cezarul ce al cezarul și un stat nu poate să funcționeze. Și statul e slujitorul lui Dumnezeu ca să asigure un nivel de pace minim. Da, să atâți oamenii și tinerii la rebeliune să nu mai plătească. Păi, eu chiar spun că statul nu adună destui bani ca să-și... Eu cred că e o chestie de credință înaintea lui Dumnezeu să achităm datoriile față de stat. Bine, asta ar fi doar un aspect, dar sunt multe lucruri care chiar am zis, Doamne, de unde am învățat omul ăsta ideologiile astea? Parcă sunt sataniste, știi? Și chiar curentul ăsta satanist a început să fie luat așa, exact cum ai crede în Dumnezeu, crezi în satana. Chiar... Nu, e tot o variantă de umanism, individualism, care suntem atât de fragmentați social, din punct de vedere social, suntem dezbinați până la ultimul, adică fiecare om individ. Și fiecare își caută singur. Până la satana e ceva de la individualism, dar tot o piedică a celui rău este în societățile noastre, că individuale suntem și indivizi, da? Dar suntem și oameni, o comunitate. Trebuie să trăim ca oameni. Și asta îmi place la Domnul Iisus, că El respectă și pe individ, dar cheamă individul să trăiască în dragoste, în comunitate cu alții și să fie... Da, haideți să încheiem cu o mică rugăciune. Ok, spui tu? Da. Mulțumim, Doamne, pentru ziua aceasta, îți mulțumim că ne-ai adunat astăzi să ne spunem gândurile. Ajută-ne și în continuare să facem lucrul acesta, Doamne, deschide-ne mintea și inima la cuvântul Tău, Doamne, și ajută-ne să-L facem să înțeleagă și pe alții ce vrei Tu, Doamne. Îți mulțumim și ne rugăm, Iisus. Amin. Amin. Mi-a părut bine, foarte bine.